Bună, eu sunt Rebecca și astăzi am să noi alt slime care s-a întărit. Nu știu din ce cauză, probabil de la această caserolă care n-a fost închisă prea etanș. Dar acest slime care era foarte bun, acum nu mai e așa de bun. Și chiar vreau să îi schimb textura acestui slime pentru că, uitați-vă și voi, este un slime așa frumos. Prea frumos ca să nu repar. Deci, prima dată am să-i adaug. Știu că am încercat cu apă și cu acest slime. Așa. Dar acum prima dată o să încerc cu acesta. Nu știu de ce folosesc doar acesta. Probabil pentru că îmi place, pentru că e negru. Cred că ajunge. Pentru acesta arată foarte ciudat pe obiectiv. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Sper să se mai, dar să nu-i schimbe această culoare minunată. Pentru că, da, de ce să... N-am schimbat-o eu și să o schimbe așa dintr-o dată. Nu am schimbat la toate slime-urile pe care le-am reparat. Și asta e că chiar acum. Nu, ok. Cred că o să fac mai multe tutoriale, cum să faci slime, cum să faci butter slime, flum slime, fluffy slime și așa mai departe, dar cred că o să fac într-un singur videoclip cum să faci butter slime și mai multe. O să fac foarte multe videoclipuri. Sunt începătoare, dar cred că mi-e scădut cât ele videoclipurile. Scrieți la comentarii, în secțiunea de comentarii, dacă credeți și voi, pentru un începător, îmi iese destul de bine, zic. Pentru că eu toată ziua stau pe YouTube și mă uit la ceilalți cum fac și încerc să învăț și eu. Puțin de la unul, puțin de la celălalt. Deci, îmi place că nu i-a afectat culoarea și în continuare este foarte tare, într-un fel. Uitați, se rupe. Dar nu-i pune puțin, pentru că nu strică. Dacă nu-i schimbă culoarea, de ce nu? Yeah. Mă și distrez. Da? Mă distrez la serviciu. Într-un fel de serviciu. Eu acum sunt la servici. Foarte multă muncă. Așa. Da, e cu totul alt slime. Așa, da. Voi face și o floricică. Nu mi iese floricica. Nu știu unde am văzut că face așa și nu ies. Nu ies florile. Și mie îmi plac florile. Da, o floare cam nereușită. Este slime moale, într-un fel, ca un butter și nu... Știți, cred că din proprie experiență că nu poți să faci floare cu butter slime. Nu știu, eu cel puțin am încercat și nu mi-a ieșit. Punem aici. Este foarte frumos. Când va veni vara și voi scăpa de școală, da, voi scăpa de școală, așa, cred că o să postez mai des, mult mai des. Pentru că voi avea normal și mai mult timp liber. Așa sunt ocupat cu temele, cu învățatul. Da. Eu am fost Rebecca. Sper că v-a plăcut acest videoclip.
Dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like, mare like, multe like-uri, să ajungem la 5.000 de like-uri. Așa. Nu știu dacă vom reuși, dar speranța mare ultima. Eu am fost Rebecca și ne vedem data viitoare.